Ronaldinho. Da unde? Ah. Messi. And he's got a real chance here if he can get past this defender. Highly difficult. He's brought them back though. Offside. Ia mai de aproape. Uit la postare. Dar nu văd. Aici. Uite mine, îl degajează. Good header. Here's Xavi. Here's Gudjonsson. Quite got it. Nu mingea. Să ia la camp. Galbenă aia urmărești. Prins. La un moment dat îi deschidea mine. Asta moare. Eu. Ce e deci pe asta? Fabregas. Eu nu văd mingea. Dați-mi mingea. Here's Ronaldinho. Dacă se vede acum pe sus.